Bună ziua tuturor! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și astăzi vă întâmpin cu mult optimism. Nu uitați, sunteți minunați, sunteți fabuloși și extraordinar de puternici. Noi ne naștem genii. Uităm să fim ulterior. Ne învață viața cum să nu mai fim, dar ăsta este un aspect despre care sper ca într-o bună zi să putem discuta. Astăzi ne vom ocupa de citirea momentului prezent, să vedem ce mesaje frumoase ne mai apar sau ce mesaje importante ne mai apar. Dacă nu le găsiți folosul, atunci lăsați-le deoparte și mergeți acolo unde sufletul vă cheamă. Haideți să vedem pe categorii, așa cum v-am obișnuit, care sunt mesajele pentru voi acum în momentul prezent. Fie când accesați, fie astăzi și așa mai departe. Uite că mi-a ieșit una, deși eu vreau să le las ascunse, să păstrăm un pic misterul. Dragii mei, așa de mult îmi doresc să fiu aici. Atâtea lucruri am de transmis, ori de câte ori fac câte o descoperire. Din păcate, să spun așa, momentan atenția mea este împărțită între voi, între studiul meu personal și creșterea fetiței mele, care clar are cea mai mare nevoie de mine în perioada aceasta și prefer să-i ofer o bază emoțională solidă decât să, nu știu, mi urmez doar eu visul. Visul meu rămâne acolo. Sper să găsesc timp, am foarte multe planuri și surprize pentru voi. Să fim noi sănătoși, căci le rezolvăm pe toate pas cu pas. Iată o bună dispoziție formidabilă. Sunteți într-un loc de liniște în zona relațiilor voastre. Cu prietenii, cu familia, alături de cei dragi, colegi și nu în ultimul rând persoana iubită. Este o liniște, este un sens de liniște aici. Unii dintre voi văd că sunteți mai aproape de persoana iubită ca oricând, deși speranța voastră ar fi fost mai mică, lucrurile se amplifică puțin și veți avea parte de niște surprize, de stabilitate, de niște lucruri pe care le-ați așteptat de foarte mult timp, cu stoicism și cu foarte multă răbdare. Sunt lucruri din trecut care vor veni pentru voi să vă încununeze așteptarea, să vă facă să vă recăpătați încrederea în voi înșivă. Aici văd un sens al bucuriei foarte amplificat, pentru că în sfârșit vi se îndeplinesc niște dorințe, pentru că în sfârșit primiți confirmarea de la univers că lucrurile pot deveni realitate pentru voi. Unii dintre voi primiți o cerere în căsătorie pe care o așteptați de mult, care vă bucură extraordinar de mult și se lasă cu petrecere. Alții dintre voi, în sfârșit, aflați pe ce drum vă îndreptați, care este situația voastră exact alături de omul pe care îl iubiți voi. Văd că vă bucurați, văd că încheiați o perioadă lungă de așteptare în care ați crezut. Am culoarea mov aici, care vorbește despre intuiție. Văd că steaua vă duce către drumul potrivit, către persoana potrivită, către omul potrivit. Un sens al stabilității, o dorință foarte mare devine realitate pentru voi, dragii mei. Este efectiv un sens al stabilității, ceva din trecutul vostru către care v-ați uitat, un lucru pe care l-ați așteptat, devine realitate. Foarte frumos, este un sens de stabilitate aici, de calm, de liniște. Persoana la care vă gândiți voi a făcut un salt, s-a maturizat, să spunem, cumva. A avut parte de niște evenimente care au împins această persoană către maturizare, către conștientizare.
Iată, cumpătarea și regele de spade. Vă văd pe voi clari, conciși, coerenți în modul vostru de a trăi și de a interpreta și de a face lucrurile în relațiile voastre, cu familia, pe semne că ați spus ceea ce aveați de spus, dar sub o formă diplomată. Dacă nu ați spus, este indicat să o faceți. Regele de spade vorbește despre înțelepciune, despre a fi articulat, coerent și lucid în ce transmite. Cumpătarea vorbește despre diplomație, despre echilibru. Drept urmare, mintea voastră acum este limpede să manifeste exact ceea ce voi vă doriți la nivel de relație. Un om din trecutul vostru vă transmite niște mesaje, vă spune ceva, fie că voi veți citi ceva despre omul acesta, fie că vă trimite un mesaj, este ceea ce trebuie să se întâmple, se echilibrează o situație. Iată, mi-a ieșit spânzuratul pe dos. De obicei nu le citesc pe dos, dar de foarte multe ori cărțile chiar vor să transmită mesajul așa cum ies din pachet. Drept urmare, spânzuratul vorbește despre pauză sau despre amânări. Iar aici văd ieșirea dintr-un blocaj al comunicării. Există o perioadă, un moment în care vă deblocați, fie fizic, prin aplicații, fie efectiv. Se creează o conjunctură prin care, la o întâlnire, undeva într-un loc public sau într-o conjunctură apropiată, într-un cerc de prieteni mai intim, vă întâlniți față în față cu această persoană și lucrurile se așează una peste alta ca într-un puzzle corect. Unii dintre voi vor relua această conexiune, dar stabil. Dacă ați fost căsătoriți, reluați legătura așa. Dacă sunteți separați și erați doar într-o relație de iubit-iubită, reluați relația și așa mai departe. Și aici văd luna și îndrăgostiții. Iată, se iese dintr-o perioadă de conflict interior și de frământări sufletești și aveți o alegere de făcut aici. Este o alegere complexă. Va trebui să luați în calcul toate datele problemei, respectiv cu 7 de monede aici, tot ceea ce s-a întâmplat între voi până acum. Și bune și rele, și să ajungeți la o concluzie împreună. Veți avea ocazia să discutați cu persoana iubită, iar această persoană își va asuma responsabilitatea pentru relația voastră, pentru rolul pe care îl are în relația voastră. Voi sunteți aici regele de spade, care în sfârșit articulează clar ce trebuie. Veți transmite un mesaj corect, în urma căruia ajungeți la îndeplinirea unei dorințe, cu steaua aici. Foarte frumos. Asta înseamnă putere, asta înseamnă luciditate, asta înseamnă să știu ce vreau și să manifest ce am nevoie acum. Iată, bucurie neașteptată. Fie vă întâlniți cumva neașteptat și vă bucurați, fie răspunsurile pe care voi le veți găsi alături de persoana voastră iubită zilele acestea sau în momentul în care accesați clipul sau începând cu acest moment prin care energia vă va susține să ajungeți către îndeplinirea dorințelor, va aduce bucurie nemărginită. Vă veți găsi răspunsurile și mai mult decât atât veți găsi calea către sufletul vostru, se elimină tristețea,
lăsați deoparte trecutul și o luați de la capăt, dacă asta vă doriți, evident. O bucurie, așa, pe nepusă masă, din senin, neașteptată. Văduva spune că regretă ceva. Cineva regretă lipsa de comunicare de până acum, cineva și amintește clar și momentele bune și momentele rele, dar una peste alta își amintește cu plăcere această relație. Drept urmare, există un punct aici de cotitură, cineva face un click cu această realizare că lucrurile de fapt pot funcționa și că puteți merge mai departe împreună. Dacă vorbim despre anturaj, atunci cineva posibil să vă fi tratat așa, să vă fi luat de-a gata și cumva faceți pace cu această energie prin care oamenii nu vă văd adevărata valoare. La familie la fel, veți primi admirație și cuvinte bune, gânduri bune din partea familiei, iar acest lucru vă va echilibra foarte mult. Văd petrecere în față, clar, și bucurie. Ia uitați, petrecere. Da, petrecere. Veți avea o perioadă foarte liniștită și foarte plină de bucurie și împlinire, așa, și voi și sufletul vostru încheiați acest conflict interior, acest vârtej de trăiri intense, emoționale, joase și ajungeți la bucurie, vi se îndeplinește clar o dorință. Libelula, energie ușoară, descoperire, lucrurile vin în lumină, mă adaptez, mă vindec și mă schimb. Exact cum am spus, se vindecă un conflict interior, vindecați o ușoară traumă emoțională sau trauma emoțională pe care o aveți și veți fi pe deplin bucuroși. Excelent, excelent! Cine ar putea să vină către voi aici? Ia să vedem. Cine este persoana asta care vă bucură? Cineva care a oscilat sau cineva despre care nu aveați vești de o perioadă de timp. Sunt mai multe posibilități aici, pentru că am persoana asta cu spatele. Cineva despre care voi nici măcar nu bănuiți că ar face un asemenea pas către voi. Și se repetă regele de spade. Cineva care va veni în egală măsură oglindă în fața voastră. Ce veți gândi voi, vor gândi și ei. Ce veți spune voi, vor spune și ei. Veți fi perechea potrivită. Voi sunteți perechea potrivită. Fabulos. Pe planul material avem regina de bâte, din nou cumpătarea, pajul de monede, regele de monede. Pe planul material, dragii mei, primiți niște bani. Vă intră unora dintre voi salariile sau socotelile voastre sunt pe plus. Sau găsiți bani pentru tot ce aveți nevoie, pentru a oferi celor dragi câte un cadou. La serviciu sunteți într-o poziție de forță, la serviciul vostru lucrurile vor evolua înspre bine. Dacă nu anul acesta, anul următor, cu siguranță veți primi o mărire. Serviciul este stabil, nu trebuie să vă îngrijorați, nu trebuie să stați în teamă, nu trebuie să vă uitați peste umăr. Iată ce va duce viitorul, de la paj la rege. Însă aici pajul spune port mesajele regelui. Regele sunteți voi. Mesajele sunt de la voi pentru superiorul vostru, pentru oamenii pentru care lucrați și așa mai departe, unde spune cu diplomație, cumpătarea negociez,
salariul, venitul, câștigul meu și o fac cu încredere, regina de bâte, pentru că știu că îl obțin. Dragii mei, energia vă spune, negociați cu încredere, faceți bilanțul, faceți tot ce aveți nevoie și cereți-vă dreptul pentru că aveți reușită. Maxim. Maxim de reușită. Vă este teamă să vă cereți dreptul și sunteți epuizați. Aici am cuvântul boală, dar nu este o boală fizică, este o saturație la care unii dintre voi posibil să fi ajuns. Nu acționați din punctul de plecare al epuizării, ci acționați cu încredere ca și când voi deja aveți tot ceea ce vă doriți, pentru că așa se manifestă. Și furie, exact cum presupuneam. Furie și frică, vedeți? Nu faceți treaba asta, faceți lucrurile să fie în favoarea voastră. Adică trebuie să aveți curaj ca în sfârșit să luați acțiune. Dama de bâte ia acțiune, ea acționează. Și îndrăgostitul. Acționați în direcția în care voi vă doriți, pentru că veți primi. Îndrăgostitul în acest caz înseamnă că omul cu care voi veți purta niște discuții pentru a face niște demersuri pe planul financiar va corespunde nevoilor voastre, va asculta nevoile voastre și veți obține ceea ce vă doriți. Pentru alții dintre voi, posibil să lucrați cu partenerul și posibil să fiți un pic mai să fie nevoie să fiți un pic mai diplomați. Nu vă știu situațiile tuturor, însă văd aici că într-adevăr s-ar putea să aveți o afacere împreună cu familia și să fie existat recent niște discuții. Însă este momentul să preluați conducerea și să vă impuneți un pic, pentru că altfel știți cum e, fără direcție în viață, noi nu știm care este următoarea stație la care trebuie să coborăm. Mergeți cu încredere înainte. Pe planul emoțional sau al sănătății, 4 de spade, 8 de bâte, 8 de spade, pajul de bâte. Vă îngrijorează ceva, pe unii dintre voi veniturile, pe alții dintre voi lipsa de comunicare cu partenerul și persoana iubită, dar nu oricine, da? Persoana cu care voi aveți un nivel de chimie formidabil. Pentru alții dintre voi vă îngrijorează că omul pe care voi îl iubiți este așa un fel de dute vino și nu dă niciun semn să se stabilizeze, să se maturizeze și așa mai departe. 8 de spade spune, pune piciorul în prag și spune-i. Spune-i tot ce ai pe suflet. Fiecare of se pune ca boală în corpul fizic. Fiecare gând trist se pune ca boală în corpul fizic. Suntem la sfera de sănătate și aici spune este nevoie să acționez și să spun odată, să spun, să nu mă mai gândesc, să nu mai răstălmăcesc atât gândurile, pentru că devin anxios și sufăr în mine, în loc să las lucrurile să ajungă acolo unde trebuie. Asta înseamnă țin în mine, țin de o situație și de o supărare, iar asta înseamnă merg înainte și spun ce am pe suflet pentru a-mi fi și mie bine. Dacă îți spun ție ce simt, nu înseamnă că îți fac rău, înseamnă că mă eliberez eu sufletește. Aici posibil să aveți o provocare cu un copil, cu un copil care are o suferință și voi să-i fiți acolo sprijin și să tot vorbiți sau să tot faceți drumuri sau copilul să nu poată să ajungă la voi. Trei de monede, parteneriat și acțiune și stabilitate. Dragii mei, situația sau
off interior, da, pe care voi îl aveți, această situație care vă provoacă sufletul și vă creează starea asta așa de neliniște și de anxietate, este în mâinile voastre. Aveți cum să o remediați, trebuie doar să prindeți un pic de curaj. Simt frică, simt gânduri, simt teama de a nu face ceva din cauza lumii. Vă aștept în comentarii să-mi spuneți. Și iată, din nou, în afară de sfera aceasta relației unde va trebui să articulați coerent și așa mai departe și să fiți cumpătați și lucizi și coerenți, aici pe plan material și pe plan emoțional, energia cărților vă spune să fiți ca un berbec, înainte, cu tot elanul, pentru că trebuie să vă purtați singuri de grijă. Trebuie să aveți curaj. Curaj este ce trebuie să aveți aici. Ca stare emoțională, din nou văd partea de Taur și partea de Capricorn, durere pe la picioare, durere pe la gât, plămânii, tuse, respirație greoaie. Aveți grijă, este sezonul ăsta ciudat al răcelilor și al gripelor. Iată, soldatul, ce v-am spus înainte, fiți ca un berbec, berbecul este, soldatul este, războinicul. Înainte, pentru că asta este calea, aveți succes, aveți toată forța necesară să remediați ce vă apasă aici, ce vă creează stres și tristețe. Și aici am cartea Moartea, care spune transformare. Puteți schimba situația din cum este ea acum în ceva bun pentru voi și sufletul vostru. Ca semne astrologice, la partea de relație, avem așa: Berbec, Gemeni, Pești, Gemeni din nou, Săgetător, Pești din nou, Vărsător, Rac și Taur. Deci energia de aer este cea mai predominantă aici, dar aveți multă influență și din celelalte zone. La partea de venituri materiale sau de plan financiar avem Leu, avem Săgetător, avem toate semnele de pământ, dar predominant Fecioară sau Taur, și avem această energie de pământ care vă spune că trebuie să așezați, să prindeți cu mâinile de ce e al vostru. Iar la partea de sănătate avem Leu, avem Capricorn, avem Berbec, avem Săgetător, avem Gemeni și avem Taur. Din nou, trebuie să conțin, să apuc cu mâinile de ce vreau, să pun punctul pe i, să pun mâinile pe masă și să spun stop. Sau hai să vedem cum se rezolvă. Talismanele. La partea de relație, delfinii. Și am închis etalarea. Iubire. Voi și persoana aceasta vă iubiți. Și ei o știu și voi o știți. Vedeți cum scrie aici? Ce karma a fost asta. Ați avut niște lucruri importante de aici de învățat. Am karma și pentru că mă urmăresc mai mulți, în limba mea, cuvântul ce înseamnă ce anume, da? Ce karma este o afirmație, da? În egală măsură sunt inițialele C și E, karma pe care o închideți în iubire. Acest conflict interior de aici se sfârșește. Se sfârșește. Steaua vine și încununează un efort bine meritat. Și ia uite că mai aveam una aici ascunsă, inițiala V. V. O zi de vineri poate fi importantă aici. O zi de vineri.
Bun, la partea de plan material aveți în primul rând trifoiul cu 4 foi, care este cel mai bun omen, cel mai bun talisman pentru noroc. Adică noroc. Cereți că vi se va da. Avem un nor vesel, adică se ridică povara, da? Se luminează pentru voi situația, posibil un bărbat sau o energie masculină, chiar dacă este femeie, poate avea o energie masculină puternică, vă ajută. Să credeți în iubire, să credeți că dacă puneți problema corect, veți avea succes. Am din nou o cheie care înseamnă succes sau reușită în ce vă propuneți. Sunteți ok, da? Avem inițiala R și inițiala I. Să vedeți cum rezonează cu voi. Iar la partea de sănătate avem bucurie, avem niște mesaje care mi-aduc bucurie, am un căluț foarte repede, mă voi simți puternic, simt că lucrurile se stabilizează și se așează pentru mine, pentru că aici spune să găsesc bucurie în toate lucrurile pe care le fac. Dacă cineva din jurul meu are vreo provocare, e un sens acolo, hai să văd care este, să văd cum pot fi de ajutor, să văd de ce este omul ăla în situația respectivă, pentru că mă voi bucura după. Din toate situațiile neplăcute din viața noastră avem de învățat și nu avem fizic cum să avem doar situații neplăcute. Totul are un ciclu, da? Totul are un ciclu, pentru că energia este în valuri, da? În mișcare de undă. Dragii mei, cam atât pentru astăzi. Să vă fie de folos, să vă fie de bine. Dacă le găsiți interesante mesajele, evident. Vă mulțumesc tare mult, vă îmbrățișez, să fiți iubiți și sănătoși. Pe curând, pa, pa!